Salut, dragii mei! Milana e cu voi. Bunica mea avea mereu un pahar pe pervazul ferestrei din bucătărie. Un pahar obișnuit cu apă fațetată. În copilărie credeam că i-a uitat să bea. Turna apă și uita. Odată am ridicat acest pahar, mi-era sete, iar bunica, imediat ce l-a văzut, m-a apucat de mână. Blând, dar ferm. Nu poți, a spus ea. Ăsta nu e de băut. La ce e? Am întrebat. Pentru bani, a răspuns ea. Pentru prosperitate. Acest pahar invită banii în casă. Am fost surprins atunci cum putea apa să invite banii. Apa e doar apă, umedă și nimic mai mult. Bunica m-a așezat lângă ea, mi-a turnat ceai, a apropiat niște dulceață și mi-a spus ceva ce am verificat de atunci și la care am lucrat toată viața. Astăzi vă voi spune totul în ordine. Și la final, povestea va fi despre o femeie care a scăpat de sărăcia completă datorită unui pahar cu apă de pe pervaz. Dar asta e mai târziu. Mai întâi, înțelegeți de ce banii sunt ca apa. Curg, vin și pleacă, nu stau niciodată locului. Pentru unii vin și zăbovesc, pentru alții vin și se strecoară imediat, ca printre degete. Când pui apă pe pervaz, e ca și cum ai deschide o ecluză, arătând calea banilor. Uite, aici e mișcare, aici e viață, te așteaptă. Aceasta este calea ta. Am ascultat și mi-am amintit. Eram mică, nu înțelegeam totul, dar o simțeam pe bunica mea vorbind despre lucruri importante, despre prezent. A adăugat, pervazul este granița dintre casă și lume, între ceea ce este al tău și ceea ce nu este, între interior și exterior. Există o putere specială la acea graniță. Orice pui acolo, atragi. Orice arăți lumii, lumea îți va trimite. M-am uitat la paharul acela pe atunci și m-am gândit, chiar funcționează? Poate apa să atragă cu adevărat bani? Apoi am crescut, am verificat și m-am convins. Funcționează. De ce 31 ianuarie? Bunica mea explica așa. Ultima zi a primei luni, dublu specială. Ianuarie este începutul anului, chiar prima lună. Tot ce pui în ea va funcționa tot anul. Ca temelia unei case. O temelie puternică înseamnă o casă puternică. O temelie șubredă înseamnă că locuința se clatină. A 31 este finalul. Punctul. Tușul final. Ca o semnătură pe un contract. Fără semnătură, un contract este doar o bucată de hârtie. Cu o semnătură, un document capătă putere. Un pahar cu apă astăzi este o semnătură pe tot ce ai făcut în ianuarie. Leagă, întărește, pune lucrurile în mișcare. S-a oprit, s-a uitat pe fereastră la zăpadă, pierdută în gânduri. Și încă ceva, a continuat ea. Mâine este februarie, o lună nouă. Energie diferită, un timp diferit. Ceea ce pui la punct în ultima zi va trece peste ea în prima zi a noii luni, un pod va fi aruncat peste, se va întări și va încolți ca o sămânță plantată la momentul potrivit. Un pahar cu apă astăzi este o sămânță de flux de numerar. Plantează-l astăzi, va încolți mâine și va crește tot anul, o ramură, rodind. Ce apă să iau? Vă voi spune în detaliu. Bunica folosea întotdeauna apă proaspătă. Proaspătă din fântână sau de la robinet, nu de ieri. Nu de alaltăieri, proaspătă. Apa trebuie să fie vie, spunea ea, nu fiartă, nu gătită. Apa vie este ceea ce curge, ceea ce se mișcă, ceea ce poartă putere în sine. Apa fiartă este moartă, a fost fiartă, toate ființele vii au fost ucise. Apa vie nu-și mai amintește cum a curs. Nu vrea să curgă, doar stă acolo. Ce fel de curgere are? Niciuna. Apa proaspătă este vie, își amintește cum a curs prin țevi sau cum s-a ridicat din fântână. Vrea să curgă mai departe, se străduiește să se miște, poartă un flux în sine. Apa de la robinet este bună. A curs și ea, a alergat prin țevi, a parcurs un drum, este și vie. Dar dacă este posibil, folosiți apă de izvor sau de fântână. Vine din pământ. Pământul a curățat-o, pământul a încărcat-o. Va fi mai puternică. Bunica topea uneori zăpada curată, proaspăt căzută, o aducea de afară într-un vas și o punea lângă sobă să se topească. Spunea că apa asta cădea din cer. Apă cerească, era sus, mai aproape de soare. Avea o putere specială. În ce pahar ar trebui să-l toarne? Bunica folosea un pahar sovietic simplu, fațetat. Avea mai multe. Fațetele refractă lumina pentru diferite ocazii, spunea ea, ca un diamant. Apa se joacă cu fațetele. Strălucește, există putere în asta, dar dacă nu ai unul fațetat, orice pahar este potrivit. Principalul lucru este să fie transparent, astfel încât apa să poată fi văzută, astfel încât lumina să poată trece prin el,
astfel încât soarele să-l poată încălzi. Cele din plastic nu sunt bune. Plasticul este un material mort. Este făcut din ulei și nu respiră. Apa din el se sufocă, iar puterea lui se scurge. O ceașcă de ceramică este în regulă dacă nu ai una de sticlă, dar este mai rău. Nu poți vedea apa, iar lumina nu trece prin el. Este mai slabă. Spală paharul înainte de ritual. Spală-l bine ca să strălucească, să nu existe nici măcar pete, ca să arate ca nou. Un pahar murdar va atrage bani murdari. Banii aduc probleme, datorii și stres. Un pahar curat înseamnă bani curați, bani ușori, veseli, care aduc fericire. Pe ce pervaz ar trebui să-l pui? Unul cu mult soare. Aceasta este cheia. Soarele încarcă apa, dându-i putere și energie. Fără soare, apa este doar apă. Cu soare este apă încărcată. Bucătăria este un loc bun. Acolo se prepară mâncarea. Familia se adună acolo, iar bogăția este cel mai vizibil acolo. O masă plină înseamnă o casă plină. O masă goală înseamnă un portofel gol. Dacă bucătăria este la umbră, pune-l în camera de lângă fereastra unde strălucește soarele. Cel puțin o oră pe zi, cel puțin o jumătate de oră. Este suficient. Soarele își va face treaba. Bunica l-a pus în fereastra de est. Acolo răsare soarele dimineața. Primele raze sunt cele mai puternice. Energia zorilor, energia începutului unei noi zile. Sudul este bun și el. Soarele strălucește mult acolo în timpul zilei. Nordul este slab, este puțin soare. Dar dacă nu există alte ferestre, pune-l în nord. Mai bine un ritual slab decât niciunul. Cum să-l pui în practică? Îți spun pas cu pas. Bunica nu l-a pus pur și simplu și a plecat. A îndeplinit un întreg ritual cu suflet, cu intenție. Mai întâi a spălat paharul, l-a spălat bine, l-a clătit cu apă curată și l-a uscat cu un prosop curat, ca să nu picure. Apoi a turnat apă proaspătă și rece. A umplut paharul aproape plin, dar pentru a evita vărsarea lui în timp ce îl căra, chiar sub margine. L-a dus la fereastră cu ambele mâini, cu grijă, ca pe ceva prețios, ca pe o comoară. M-am oprit la fereastră, m-am uitat la pervaz, la cerul de dincolo de geam, am stat în tăcere un minut, am respirat adânc, m-am calmat, m-am conectat, apoi am așezat paharul cu grijă, încet, acolo unde cădea lumina soarelui, și am rostit cuvintele în liniște, ca o rugăciune, ca o cerere, ca o conversație cu cineva care aude. Apa este pură, apa este vie, stai lângă fereastră, privește pe fereastră. Soarele te încălzește, îți dă putere. Invită banii în casa mea. Lasă-i să curgă spre mine ca un râu, să nu se termine niciodată, să crească. Apa curge, banii curg. Apa nu se termină, banii nu se termină. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Am spus-o de 3 ori. Încet trăind fiecare cuvânt, fără să mă grăbesc. După cuvinte mi-am făcut semnul crucii, am trecut paharul și m-am îndepărtat. Nu m-am uitat înapoi. Lasă apa să lucreze. Cât timp ar trebui să-l țin pe pervaz? 3 zile. L-am pus pe 30 și 1 ianuarie, este acolo pe 1 februarie, este acolo în a doua. Făceam curățenie în a 3-a dimineață. 3 zile și 3 nopți. Un număr puternic. Treime. Apa prinde putere în acest timp. Este încărcată de soare ziua, de lună noaptea și de stele. Intenția din el se întărește și prinde rădăcini. Nu atinge paharul timp de 3 zile. Nu-l mișca, nu-l rearanja, nu-l verifica în fiecare oră. Pune-l jos și ai încredere. Lasă-l să stea, lasă-l să acționeze. Dacă apa se evaporă puțin, așa ar trebui să fie. Se duce spre cer, purtând cererea ta, ducând-o în sus. Ajutorul va veni de acolo. Ce e de făcut atunci? După 3 zile, ia apa, folosește-o, nu o turna doar. Bunica uda florile cu această apă, spunea ea, apa căpăta putere. Era încărcată timp de 3 zile. Lasă-o să dea această putere florii. Floarea va crește și prosperitatea în casă va crește. Acum te poți spăla pe față cu această apă. Spală-te pe față dimineața sau spală-te pe mâini. Ia bani cu mâinile, lucrezi cu mâinile. Lasă-ți mâinile să se umple de bani. Lasă banii să se lipească de mâinile tale. Poți adăuga câteva linguri în mâncare, supă sau ceai. Mănâncă-l și puterea va intra. Va lucra din interior, transformându-te într-un magnet pentru bani. Doar nu-l turna în chiuvetă sau în toaletă. Aceasta este apă încărcată. A lucrat timp de 3 zile, acumulându-și puterea. Respectul. A o turna în canalizare e același lucru cu a arunca bani în canalizare. Lipsire de respect.
Nu poți face asta. Spălă paharul cu apă obișnuită după aceea. Îl poți refolosi pentru orice. Și a făcut treaba. Îți voi spune o poveste despre Lyubov Ivanovna. Bunica mea o cunoștea. Trăia în sărăcie reală. Nu erau niciodată destui bani. Uneori nu erau deloc. Nici măcar un ban. Soțul ei a murit subit. Era încă tânăr. Nici măcar 40 de ani. Inima i s-a oprit brusc la treabă. S-a prăbușit și asta a fost tot. Ambulanța nu a mai ajuns. A lăsat în urmă 2 copii mici. Un băiat și o fată de 6 și 4 ani. Nu era de lucru. Cine ar lua-o cu copii mici? Pensia de urmaș este de câțiva bănuți. Abia ajunge să cumpere pâine. A trăit așa un an. Încă unul. Mai rău cu fiecare lună. Proviziile s-au dus. Grădina abia o hrănea vara, iar iarna era suficient cât să te facă să plângi. A venit la bunica ei la sfârșitul lui ianuarie. Slăbită, palidă, privirea ei ternă, ca și cum ar fi intrat o umbră. Ajutor, spune ea, pentru numele lui Dumnezeu, vă implor. Copiilor le este foame. Mie mi-e foame. Nu are cu ce să o hrănesc mâine. Cartofii s-au terminat, pâinea s-a terminat, nu a mai rămas nimic. Poate știți o modalitate? Bunica ei a așezat-o la masă, i-a turnat niște supă fierbinte, a feliat pâine, a pus niște untură. Mănâncă, spune ea, mai întâi mănâncă, apoi vorbim. Lyubov Ivanovna a mâncat și a plâns. Lacrimile i-au picurat în farfurie, s-a anecat și a mâncat. Nu mâncase pe săturate de mult timp, se vedea. Apoi bunica i-a povestit despre paharul cu apă, i-a explicat totul, cum să facă, ce cuvinte să spună. Nu a crezut. A clătinat din cap. Ce pahar, ce apă. Am nevoie de ruble adevărate ca să hrănesc copiii. Și vorbești despre apă. Astea sunt basme? A răspuns bunica calm. Încearcă. Ce ai de pierdut? Nu va fi mai rău decât este acum. Nu va dura mult să pui un pahar cu apă pe fereastră. Dacă ajută? Lyubov Ivanovna a făcut un semn cu mâna. Bine, voi încerca. Nimic de pierdut. Încercă în aceeași seară. Găsi un pahar. Paharul fațetat al soțului ei. Bea întotdeauna ceai din el. Stătea în dulap, neatins de la înmormântare. Spălă paharul, turnă apă, îl puse pe pervaz, rosti cuvintele și stătu lângă fereastră șoptind printre lacrimi. Apa-i pură, apa-i vie. Aduceți bani în casa mea. Lăsați-i să curgă ca un râu. Paharul stă acolo 3 zile. Se uită la el și nu-i venea să creadă. Ei bine, apa stă, soarele se joacă în ea. Și care e rostul? De unde vor veni banii? Să sar din apă? În a 4-a zi a luat apa și a udat hiraniul de pe pervaz. Floarea pipernicită abia mai era în viață, ca ea însăși. În a 5-a zi, vecina a bătut la ușă. Nina locuia la 3 case distanță. Liuba a spus, ajutați-mă. Am o comandă mare, trebuie să cos o rochie. 10. Nepoata mea, domnișoară de onoare, se căsătorește. Nu mă pot descurca singură. Mă puteți ajuta? Vă plătesc, nu mă voi supăra. Lyubov Ivanovna știa bine să coasă. Mama ei o învățase în copilărie. Mâinile ei își aminteau. A fost de acord. Bineînțeles că a fost de acord. A cusut o săptămână, zi și noapte. Copiii dormeau. A cusut, s-a trezit, i-a hrănit și s-a întors la mașina de cusut. O dureau degetele, o dureau spatele, dar a cusut. A terminat și a primit banii. Nu mulți, dar adevărați. Banii îi scrâșneau în mâini. A cumpărat mâncare, pâine albă, lapte, o bucată de carne, dulciuri pentru copii și i-a hrănit pe toți până s-au săturat. Apoi a venit o altă comandă. Nina i-a povestit unei prietene. Liuba coase bine, percepe taxe ieftine și termină repede. A venit cu o comandă. Apoi cu încă una. Și s-a răspândit vestea. Era coadă să o vadă. Au venit oameni din satele vecine. După 6 luni a economisit pentru o mașină de cusut nouă. Una bună. Cu noua mașină, munca a mers mai repede. Mai multe comenzi, mai mulți bani. Un an mai târziu a ieșit din sărăcie. Complet din ea. Nu s-a îmbogățit, nu s-a îmbogățit. Dar a avut suficient pentru toate. Pentru copii, pentru ea, pentru asta, pentru haine și a reușit să economisească. A alergat la bunica ei. El o îmbrățișează, plânge, dar acum ea plânge de bucurie. Îi spune Hakon, paharul tău funcționează, apa ta funcționează, banii vin, nu se opresc. Bunica a zâmbit și a mângâiat-o pe cap. Apa a deschis calea, a ridicat ecluza, apoi a mers de la sine. Principalul lucru era să o deschidă. De atunci, Lyubov Ivanovna punea un pahar pe 31 ianuarie în fiecare an. Nu a ratat niciunul, nici măcar când a început să trăiască bine, nici măcar când nu era nevoie și și-a învățat copiii.
Au crescut și și-au învățat copiii. Tradiția a prins rădăcini, iar ea a ieșit din sărăcie. Vă voi povesti pe scurt despre mine. După divorț, banii s-au scurs. Indiferent cât câștiga, toți dispăreau undeva, ca într-o gaură neagră. Apartament, mâncare, drum și gol. Bani cu bani. Uneori mă îndatoram, mă împrumutam până la salariu. Am sunat-o pe bunica. M-am plâns. Banii nu stau, se scurg. Nu înțeleg de unde, întreabă ea calm. Este un pahar pe pervaz. Ce pahar? Spun, am uitat de el de mult. Nu am timp pentru el. De aceea se scurge, răspunde ea. Curentul este îndreptat în direcția greșită. Se scurge departe de tine. Trebuie să-l întorci. Pune-l astăzi. Chiar acum. L-am pus în aceeași seară. Am găsit un pahar, am turnat niște apă, am spus câteva cuvinte și l-am lăsat 3 zile. Apoi am udat Violeta din bucătărie. Era bolnăvicioasă, nu înflorise de mult timp, frunzele erau ofilite. O săptămână mai târziu, Violeta a scos 3 muguri. A înflorit pentru prima dată după un an. Flori delicate de liliac. O săptămână mai târziu, o fostă colegă m-a sunat. Ascultă-mă, spune ea. Am un job bun cu jumătate de normă. Sunt plătiți bine în specialitatea ta. Îl accepti? L-am acceptat. Jobul cu jumătate de normă s-a întins timp de 2 luni. Banii au început să curgă. La început, puțin, apoi mai mult. Până în primăvară trăiam normal. Mi-am achitat datoriile, nu am numărat bănuții, nici măcar nu am amânat să încep. Coincidență, poate. Sau poate paharul a deschis calea? A întors fluxul. De atunci îl pun pe 31 ianuarie, în fiecare an. Nu-mi lipsește niciodată. Ce semne există că funcționează? În timp ce paharul stă în picioare, apa este limpede, frumoasă. Uneori pe pereți apar bule mici, ca și cum apa ar respira. Un semn bun. Există putere în el. După ritual, banii vor începe să apară. Pe neașteptate. Îi vei găsi undeva. Îți vor plăti o datorie de care uitasei. Îți vor oferi un bonus. Vei obține o reducere bună. La început puțin, apoi mai mult. Vei vedea oportunități. Înainte le treceai cu vederea, acum observi. Poți câștiga bani în plus aici, economisi bani acolo, ochii ți se vor deschide, banii vor persista. Înainte veneau și plecau, acum rămân. Se acumulează. Vei deveni mai calm. Grija pentru bani se va diminua. Încrederea va apărea. Destul. Va fi suficient. Ce nu ar trebui să faci? Ia apă fiartă, folosește un pahar murdar și pune-l la umbră. Mută paharul. Toarnă apa în scurgere timp de 3 zile. Fă asta fără cuvinte, sau cu furie sau resentimente. Lasă-mă să-ți reamintesc ce să faci. Astăzi, 31 ianuarie, ia un pahar curat și limpede. Umple-l cu apă proaspătă, nefiartă, aproape plină. Du-l la o fereastră însorită și așează cu grijă cuvintele. Rostește cuvintele de 3 ori. Fă-ți semnul în cruce cu cele pe care ți le-am dat. Fă-ți semnul în cruce pe pahar. Lasă-l 3 zile, lasă-l să se umple. Apoi folosește apa, udă o floare, spală-te pe față, adaugă-l în mâncare și așteaptă. Banii vor veni. Scrie în comentarii, banii curg ca un râu, sau pun eu paharul. Intenția ta, acordul tău, împărtășește cu cei dragi. Fie ca prosperitatea să vină în fiecare casă, fie ca și cum ai curge din plin, fie ca să fie suficient pentru toate și să rămână. Căldură și abundență pentru tine, până atunci.